Salutare prieteni și bine v-am regăsit din nou la Fază Shock. Astăzi facem un nou episod din seria Flocoșenii super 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 șmecher. Și mi-aș dori tare mult ca la acest videoclip să strângem cel puțin 5000 de like-uri. Așa că dacă îți place acest clip, dă un like că nu te doare mâna. Și pentru cei care aveți Flocoșenii acasă și vreți ca să se vadă pe Fază Shock, filmați-le și trimiteți-mi-le în privat pe Facebook la adresa din descriere. Vă mulțumesc și să trecem la treabă. Dragi prieteni, ia fiți atenți aici la mine. Cine poate să danseze ca mine? Da? Ia badu-badu-badu, măi. Uite așa se învârte roata, măi, măi. Așa se învârte băiatul, măi. Bă, dar cine te crezi tu, bă? De când îți permis tu să te joci cu mine? A, ia spune tu mie, bă, și mai pui și mâna pe mine. A, uite, domnule, hai, dai, domnule, că te mușc, bă. Te mușc de nu te... știi cum te cheamă. Hai, pleacă că am treabă. Eu nu vreau să mă joc cu tine. Păi, dar oare unde am ascuns, mă, ciolanul ăla? Că doar aici l-am pus, undeva pe aici. Of, doamne, doamne, și mi-e o foame și îngheoreie mațile și eu nu-l găsesc ciolanul de mâncare. Oare l-am pus în partea cealaltă? Ia să mă duc eu dincolo. Ah, ce bună e apa după o zi de asta însorită și stat la umbră. Normal că am o sete foarte, foarte tare. Câți mâți de aici, câți mâți de aici, că ai și colțul meu, eu acum aș te învârt ca un spinner. Eu l-am cumpărat, aici e locul meu, eu vreau să stau aici, nu tu. Băi, nu-mi pace, că se acum la tăticu. Hai, strigă să te văd. Tăticu, vin cu la mine. Teriți-vă, pădea, păziți-vă, că vin lupii. Dați-vă la o parte din calea mea. Că vin lupii, treaba voastră. Băi, dă-mi pace, bă, de ce nu-mi dai pace? Ce ai tu cu coada mea? În loc tu să mă iubești, tu vrei să-mi calci coada? Hai, nu fi rău, copil obraznic. Bai, da, ce-mi place jocul ăsta. Ăsta e cel mai tare joc din 2017. Da, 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 Counter-Strike. Nu mă satur niciodată. M-aș juca la el toată ziua și toată noaptea. Și tot nu m-aș sătura. Da, e cel mai fain. Da, râzi tu acum de mine, faci mișto? Hai, lasă că am să râd eu la urmă. Și ai să vezi că cine râde la urmă râde mai bine. De n-am să-ți mușchi înghețata cu tău cu mână și am să te mușc și am să te doară să-mi spui tu mie cuțu-cuțu. Da, da, nu râde, că ai să vezi. Băi, Mircea, dar stai, domnule, într-un loc, eu vreau să vin lângă tine și tu te învârți aici ca titireză. Da, ce treabă ai tu cu mine? Ce tot e ția ta după mine? Păi eu am treabă cu tine, vreau să-ți zic ceva la ureche. Hai, lasă-mă în pace. Aleu, aleu, băi, dar tu te bădi aici cu sperietoarea ta că mi-e frică. Aleu, aleu, nu mai pot, de ce mă fugărești, nu mă mai spăria atâta. Du-te, bă, nu mai arăta aia spre mine, mă, că mi-e frică, mă. Hai să dăm mână cu mână, cei cu inima română. Unde-i unul noi putere, unde-s doi puterea crește. Hai să dăm mână cu mână ca inima română. Băi, de mine, ce-i asta? Că mi-e frică, fug, bă, vină, bă, încoace, bă, că asta e un ozenian de ăsta care zboară pe sus, bă, cum să-ți fie frică? Tu ești cârnă și trebuie să fii puternic, trebuie să-l sperii tu, nu să fugi tu de asta. Ți-am zis că te prind, ți-am zis, e, și ce dacă m-ai prins? Bă, uite să vezi ce-ți fac eu ție acum, bă, dă-te, bă, jos, bă, dă-te jos, bă, de pe mine, bă, nu-ți e rușine, cum să te sui tu pe pisică așa ca mine frumoasă? Eha, păi de ce tu ești frumoasă? Dar îți place să ne mai păcălești, faci când ne dai de mâncare și ne păcălești. Dar dă-mi și mie, te rog frumos, dă-mi odată, nu ne mai păcăle, că nu mai pot de foame, îngheorăi mațuri, crede-mă. Ah, și dacă-ți prinde o degetul, ai tu noroc că ești rapidă, dar trebuie să ți-l prinde odată. Dacă nu ți-l mușc, ai să te doară, ai să spui tu mie. Bă, ești maker, bă, ești maker, ai aparat de filmare, vrei să mă filmezi, să mă pui pe YouTube? Hei, la că ți-l prinde și ți-l mușc și ți-l stric și nu mă mai pui tu pe YouTube, uite așa, hai să vezi tu, ai noroc că știi să te ferești, ca fel. Dragi prieteni, dacă v-a plăcut acest episod, vă rog să-mi lăsați un like, un comentariu, ce e bine și ce e rău pe acest canal. Și ne auzim data viitoare cu un nou episod. La revedere, v-am pupat, pa, pa!